Salut! Sunt Alex și astăzi vom vorbi despre cum să începi să investești. În lumea investițiilor există o mulțime de sfaturi contradictorii, lucru care complică ceva ce la bază este destul de simplu. Faptul că te uiți la această miniserie Stock Estate este un început excelent. Am sintetizat un set de principii care să te ghideze în drumul tău în investiții. În primul rând, setează-ți obiective clare. O casă, o mașină, pensia, educația pentru copii. 2. Contrar intuiției, cel mai important este să începi să investești, indiferent de sumă. Imaginează-ți un bulgăre de zăpadă în vârful muntelui care începe să coboare. Indiferent cât de mic este bulgărele la început, cu cât începe mai devreme, cu atât va fi mai mare când ajunge jos. 3. Diversify, diversify, diversify. Investește în instrumente diferite. ETFs, depozite, stock estate, poate și lucruri mai riscante. Dar în felul ăsta vei crea un portofoliu care este imun la fluctuațiile în piață. 4. Câștigul este întotdeauna proporțional cu riscul. Stai departe de orice îți promite mai mult de 30% câștiguri pe an, mai ales la început. 5. Investește regulat. De 1-2 ori pe lună, să fie nevoie de un minim de efort din partea ta. Dacă poți să automatizezi investiția, cu atât mai bine. 6. Fii tolerant față de risc. Piața o să fluctueze, tu trebuie să rămâi fidel strategiei pe care ți-ai format-o. 7. E ok să ai niște obiective pe termen mai scurt, dar un portofoliu sănătos trebuie să aibă o perspectivă pe termen lung.